Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile pentru energia lunii noiembrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în pești. Să vedem despre ce este vorba. Încep cu partea de tranzite astrologice, urmând ca ulterior să vedem ce ne spune energia în cărțile oracol, în cele de tarot, dar și în talismane. Vă mulțumesc tuturor pentru că îmi sunteți alături. Să vedem așadar despre ce este vorba. Luna noiembrie a debutat cu evenimentul de lună nouă din Scorpion, care pentru voi a activat credința și filosofia vieții. Orice lună nouă spune noi intenții, noi direcții. Începem ceva în acest moment prezent. Arhetipul Scorpionului este unul dintre cele mai puternice. Are capacitatea de a vedea lucrurile care nu funcționează și puterea de a le alchimiza. Transformare și regenerare. Asta ne spune Scorpionul printr-o strategie destul de intensă și puternică. Casa a noua vine la pachet cu tot ceea ce are legătură cu chestiunile legale, cu studiile aprofundate, cu planul internațional, cu alte civilizații, dar și cu spiritualitatea, credința sau filosofia despre viață. Asta pentru voi înseamnă că aveți acum puterea să acceptați ceva ce nu a funcționat sau să vă schimbați la 180 de grade punctul de vedere. Ceva nu funcționează bine în viața voastră, aveți capacitatea să alchimizați, să înțelegeți de ce și să transformați. Pe parcursul acestei luni vă va susține în toate demersurile și Mercur, care își începe tranzitul prin Săgetător. În casa a 10-a, care ne arată indicii despre autorități sau despre cum ne comportăm noi ca o autoritate, dar și despre profesie, carieră, despre menirea noastră aici pe pământ. Săgetătorul este arhetipul expansiunii, cel care ne ajută să concluzionăm înțelept, iar Mercur, planeta intelectului și a comunicării, a vorbirii. Pe această zonă a carierei există expansiune și progres, există o căutare, o nevoie de a ne împlini, sau voi pe voi înșivă, o nevoie de a face ceva în plus sau poate chiar diferit. Mai ales pentru cei care vă regăsiți în domeniul legislativ, în funcții care au rol administrativ sau care sunt în strânsă legătură cu instituțiile statului. Este o expansiune, sunt foarte multe discuții, poate fi o perioadă foarte aglomerată, pot fi titluri, diplome, cursuri, pregătire, calificări, toate aceste demersuri pot fi începute pentru că vă sunt foarte benefice. Vă va susține de asemenea și Marte, care își începe tranzitul prin Leu, în zona casei a 6-a, care oferă indicii despre rutină. Marte înseamnă acțiune, iar Leul vitalitate, pe deplin sănătos, pentru că vorbim despre casa a 6-a. Această zonă aduce indicii despre sănătate, despre rutină, despre tot ceea ce fac eu în serviciul celorlalți, despre activitatea mea de la locul de muncă, animalele de companie sau oamenii înțelepți, mentorii pe care îi pot întâlni pentru a reuși în anumite privințe. Marte în Leu pe casa a 6-a va aduce vitalitate, energie, sănătate, pentru ca în perioada ce urmează să vă puteți îndeplini planurile. Planurile de care se va ocupa Venus, care își începe tranzitul prin Capricorn, pe zona viitorului și a planurilor și a grupurilor de prieteni din care faceți parte, a rețelelor mari de oameni, casa 11-a. Tot aici regăsim și popularitatea, faima, prestigiul. Capricornul este un semn foarte exigent, dar și foarte responsabil. Iar Venus, energia magnetică care atrage tot ceea ce implică relațiile, banii, stima de sine. Seriozitate, planuri concrete, realiste, care au legătură cu viitorul, care trebuie luate acum în calcul și în dezbatere. Poate fi vorba despre niște grupuri de oameni, despre un anturaj mai serios, un anturaj alături de care să evoluați, unde se tratează sau se dezbat probleme foarte realiste și foarte pragmatice, care vă ajută pe voi, desigur, în viitorul vostru să fiți mai stabili sau toate aceste lucruri vin către voi cu recunoaștere. Sunteți văzuți ca o autoritate în domeniu, iar acest lucru sigur că vine la pachet și cu stimă de sine ridicată și cu venituri în plus și cu popularitate. Și apoi pentru voi de maximă importanță va fi cu siguranță faptul că Saturn își reia mersul direct în pește aici la voi pe casa 1. În această zonă vorbim despre eul autentic, viața mea, ce-mi doresc eu să fac, ce are legătură cu mine, cu corpul meu fizic și cu rolul pe care îl am eu în această viață.
Saturn este realismul, pragmatismul, ordinea și disciplina. Iar aici, pe casa întâi, în perioada de retrogradare, posibil să vă fie adus vouă niște blocaje, care, da, au legătură cu tipare limitative, cu modul de a gândi, cu viața voastră la nivel general, mai ales dacă erați pe o direcție greșită. Acum că își reia mersul direct, oferă șansa să facem ceea ce trebuie, să facem ceea ce este corect, sănătos și potrivit pentru noi. Pentru că peștii, ca și arhetip, vorbesc și despre izolare, și despre sănătate, și despre vindecare, și despre a sta singur tu cu tine și cu gândurile tale pentru a vedea clar lumina de la capătul tunelului, fără a fi sau fără a te lăsa influențat de ceilalți sau de societate. Va contribui pe deplin în această lună la toată această schemă amplă și complexă și evenimentul de lună plină din Taur. Pentru voi are loc pe zona comunicării, casa a treia, unde avem implicați frații, surorile, familia extinsă, comunitatea și vecinii, dar unde găsim și indicii sau detalii despre ce cursuri putem face care durează puțin, drumurile pe care le avem noi de străbătut în mod normal, călătorii pe distanțe scurte sau modul în care comunicăm. O lună plină încheie ceva, concluzionează ceva, iar Taurul este arhetipul stabilității, al resurselor primare. Ce mâncăm, cu ce ne ocupăm, viața noastră, traiul nostru zilnic. Înseamnă și zona de confort. Dacă aveți niște drumuri de făcut, dacă trebuie să vă actualizați cu informațiile, să învățați lucruri noi pentru a putea străluci în carieră. Pentru că Mercur este însăgetător pe zona profesiei, s-ar putea să fie nevoie să acumulați informații noi sau poate fi un nou loc de muncă pentru care acum să începeți o perioadă de pregătire. Poate fi ceva ce are legătură cu legea, cu administrația publică, cu tot soiul de acte care trebuie făcute. Ceva nu mai suportă amânare, vă scoate din zona de confort, dar este ceva ce are legătură cu rutina voastră, cu viața voastră la nivel cotidian, așa ca un om normal și obișnuit. Apoi Pluto și începe tranzitul prin Vărsător. Pentru voi va fi un tranzit foarte important, pentru că aveți Vărsătorul în casa a 12-a, în casa arhetipului pești naturală, a voastră. Atât că Vărsătorul exprimă următoarele: autenticitate, inovație, libertate, egalitate, fraternitate și sclipire de geniu. Pluto, care este și guvernatorul Scorpionului, unde am avut luna nouă pe zona filosofiei vieții și a credinței proprii, transformă tot. Scoate la suprafață traumă, durere, lucruri care nu funcționează pentru a fi alchimizate. În acest context, pentru voi, Pluton Vărsător înseamnă decondiționare, o viață nouă, un om nou, la nivel de mentalitate, la nivel de tipar comportamental, la nivel de comunicare, la orice nivel, practic. Vă scoate cumva din starea de izolare sau vă aduce în cale oameni potriviți, alături de care voi să vă simțiți în largul vostru, să nu fiți judecați, dar și să aveți acea capacitate să eliminați atașamentele sau tot ceea ce este toxic în viața voastră. Și va sta Pluto aici în Vărsător 20 de ani. Ultima dată a mai fost în Vărsător acum 250 de ani. Aici se petrec lucrurile în culise, iar aici puteți avea sclipiri de geniu, trezire spirituală, să vi se activeze toate acele simțuri extra, cel de-al 6-lea simț, cum se spune popular. Soarele va vitaliza și el în perioada ce urmează zona profesiei, zona carierei, numele, renumele, discuții, ceva se întâmplă bine la locul vostru de muncă sau în cariera voastră, sau poate unii dintre voi în această perioadă descoperiți menirea, sensul sau înțelegeți că aveți un rol important în societate și veți căuta sau veți fi implicați în tot felul de activități care au legătură cu comunitatea din care faceți parte sau cu al vostru grup de prieteni, în anturajul vostru. Și apoi, nu în ultimul rând, Mercur începe perioada de retrogradare aici pe casa a 10-a, unde în mod evident va trebui să reluați ceva, să reevaluați ceva. Poate decizii anterioare nepotrivite, poate niște concluzii pripite la care ați ajuns. Este acel răgaz să reevaluăm toate gândurile care pentru voi sigur că se duc către zona profesiei, către tot ceea ce are legătură cu autoritățile.
Poate a venit momentul să vă asumați un rol important în societate, să prindeți curaj, să ieșiți în lume, să vă urcați pe o scenă și să spuneți ce gândiți. Vă doresc să aveți o lună minunată și plină de bucurie. Să vedem acum ce ne spune și energia cărților oracol. Familia. Nu aveți tranzite prin casa a patra, dar pot fi tot felul de lucruri care implică familia extinsă. Sau poate faceți niște drumuri care sunt de natură administrativă, care implică autorități, pentru a vă ajuta familia sau în care și familia este implicată. Să spunem că poate fi vorba despre o moștenire, poate fi vorba despre o relocare sau poate fi vorba despre a întinde o mână de ajutor. Ori voi primiți ajutor din partea familiei, ori familia vă sprijină în perioada ce urmează în anumite demersuri. Poate fi găsirea familiei de suflet, să atingeți o stare de beatitudine și de împlinire, de liniște și de mulțumire în perioada ce urmează, pentru că întâlniți oameni care se potrivesc perfect cu voi, cu modul vostru de a gândi, rezonați cu acei oameni și bineînțeles că asta vă face bine. Și răspunsuri. Este de departe cartea care simbolizează cel mai bine tranzitul lui Pluto prin Vărsător pe zona casei a 12-a. Știți cum este, dragii mei? Fix așa, în perioada ce urmează, mai ales cei cu ascendentul în Pești, vor fi, și din nou pun ghilimele, inamicii publici ai societății. Veți avea capacitatea să vedeți cu claritate și precizie de 100% tot ceea ce nu funcționează bine la nivel social în lumea noastră. Poate nu credeți, poate nu înțelegeți cât de puternici sunteți, dar face bine să aveți așa o mică idee. Foarte multă putere veți avea. Călătorii. Pot fi călătorii, pot fi relocări, pentru că aveți activă axa 3-9 din astrologie, axa călătoriilor, dar și a cunoașterii. Cunoaștem oameni noi, mă relochez, mă mut într-un nou cartier, într-o nouă comunitate, într-un nou oraș, într-o nouă țară, devin membru important într-o comunitate, cetățean al altei țări, o autoritate, pur și simplu, sau poate fi călătoria pentru descoperirea sinelui și găsirea acelei familii de suflete pe care toți o avem. Pe cine trebuie să ierți? Da, în perioada ce urmează, mai ales cu Pluton Vărsător, în următorii 20 de ani, vor ieși la suprafață lucruri care poate pentru unii par ridicole, pentru alții dureroase, pentru alții fascinante, pentru alții sănătoase, care vă ajută să iertați neamul, oamenii, toată linia voastră strămoșească, unde tot noi am fost de altfel, cu alte nume, alte prenume. O nevoie de a ierta pe cineva din familie, dar nu la propriu, te iert, ca și când voi ați fi autoritatea supremă. Sau de ce nu, poate sunteți. Ci la nivel de a înțelege viața fiecărui membru al familiei voastre. Și asta se poate face printr-o abordare înțeleaptă. Atât au putut, asta le-a fost viața, ăsta a fost contextul. 3 de monede. Nebunul. 4 de cupe. 8 de cupe. Pentru unii dintre voi a venit vremea să vă mutați sau să vă eliberați dintr-o structură veche. Poate fi un nou loc de muncă, deși s-ar putea unora să vă fie foarte greu să renunțați la rutina voastră, la confortul în care vă regăsiți în acest moment. Atât că această schimbare vine la pachet și cu foarte mult progres, cu expansiune. Sigur că și cu mai mulți bani, sigur că și cu mai multă admirație, satisfacție profesională, financiară, dar și personală. Pe zona relațiilor este o colaborare, este o discuție în care puteți ajunge la un consens cu partenerii voștri de viață, este ca o evaluare a vieții voastre până în acest moment prezent, pentru a trage concluzia, pentru a înțelege care vă este rolul în familie, dacă doriți să continuați o relație sau nu. Sau dacă mergeți mai departe cu viața voastră pentru a putea evolua, pentru a putea fi fericiți. Poate fi vorba pentru unii dintre voi despre conceperea
unui copil. Poate fi vorba pentru unii dintre voi despre mutarea în altă locuință, pentru că aveți luna plină din Taur. A venit vremea să ne facem bagajele, a venit vremea să facem ceva, a venit vremea să ne extindem sau să implicăm familia extinsă într-o oarecare măsură. Poate fi vorba aici despre o vânzare de imobil vechi, unde dacă acea casă, acel imobil nu se vinde, există un atașament foarte puternic care are legătură cu familia. Iar răspunsurile acestea le veți găsi, să spunem, pe linia voastră strămoșească. Undeva cineva a avut un atașament foarte puternic pe acel imobil, spre exemplu, iar voi ați preluat casa, poate printr-o moștenire, și nu se poate vinde pentru că acolo există un atașament al cuiva de la voi din neam. De îndată ce înțelegeți acest lucru, magia apare. Puteți rezolva. Cei care sunteți singuri, aveți o teamă să intrați într-o relație. Există ceva din familia voastră care v-a speriat. Există ceva din familia voastră care v-a modelat credința. Există ceva în familia voastră ca exemplu de așa nu. Undeva există o teamă. Indiferent de situațiile prin care ați trecut, vă puteți elibera, pentru că l-aveți pe Pluton în casa a 12-a, care vorbește despre inconștient, despre, să spunem așa, toate treburile, toate traumele tuturor oamenilor care există în acest moment contemporan cu voi. Aveți oportunitatea acum să vedeți foarte multe situații de viață, să fiți un film psiholog care înțelege de unde vin problemele oamenilor, de ce se feresc cu oamenii, pentru a vă înțelege și pentru a vă cunoaște și voi pe voi înșivă. Puteți întâlni un partener prin intermediul serviciului sau prin intermediul casei a treia. În vecinătatea voastră, în comunitatea voastră, în drumurile pe care le faceți, poate la un curs sau poate făcând acele lucruri administrative de care toți ne ocupăm zilnic în rutina noastră. La locul de muncă este un început, dar este și un regret. Aveți aici o teamă sau poate fi vorba despre faptul că vă displace ceva la locul actual de muncă, vă stresează maxim o situație și cu toate astea nu aveți curajul să faceți un pas înainte și să vă căutați ceva mai bun, care să vă aducă mai multă liniște sau unde să progresați, unde să evoluați la nivel de profesie. Poate fi vorba și despre faptul că pentru unii dintre voi a venit momentul să vă retrageți din câmpul muncii și acum vă simțiți pierduți. Nu știți ce să faceți cu timpul vostru pentru că v-ați identificat îndelung cu profesia voastră sau cu rutina voastră. Există modalități aici. 8 de cupe merge către 9 de cupe, către împlinire, desăvârșire, dorințe îndeplinite, către liniște, către a avea tot ceea ce vă doriți. Începe o etapă absolut senzațională pentru voi. Ceva se încheie și altceva mai bun începe. La nivel de sănătate, din cauze emoționale, pe voi oricum oamenii nu vă văd și nu vă cunosc când de ajuns de bine, pentru că sunteți foarte sensibili, dar aveți și o capacitate cameleonică, puternică de a disimula. Nu prea poate nimeni să vă intre în suflet, însă în această perioadă poate ar trebui să vă deschideți sufletul, să faceți ceva bun pentru voi, pentru că aveți posibilitatea să vă vindecați de ceva anume. Pentru voi sistemul limfatic este cel care din când în când vă poate crea probleme, tot ceea ce are legătură cu lichidele în corpul fizic, sistemul limfatic și imunitatea. Când aveți o supărare, sigur că puteți, să spunem, răci foarte repede. Să fiți atenți la aceste lucruri. Să vedem mai departe. 3 de cupe. Bucurie, entuziasm, cartierul, cursurile, informațiile, revederea cu oameni dragi. Este o mutare aici, este o schimbare importantă care se petrece în perioada ce urmează pentru voi. Niște hotărâri sau pur și simplu știți că trebuie să faceți ceva și este doar clicul, curajul să faceți aceste lucruri. 9 de bâte. Dacă vă simțiți epuizați, dacă vă simțiți stresați, la nivel de corp fizic, la nivel de sănătate, aveți ocazia să începeți acum niște tratamente, un regim alimentar mai sănătos. Saturn acolo v-a arătat foarte multe lucruri. Puteți pierde, spre exemplu, niște kilograme. Poate fi vorba despre acumularea kilogramelor pe sistem nervos, stres,
cortizol, adrenalină. Puteți lucra cu aceste lucruri pentru a vă regla sistemul hormonal. 3 de bâte, aveți foarte mulți 3. 3 este și numărul împărătesei, tot ce am mai scump și mai drag pe lume, împlinirea mea, bucuria mea, stima mea de sine, ceva bun se întâmplă. Aveți experiență să o luați de la început sau nu vă mai temeți? Veți trece și veți reuși să treceți cu bine peste ceva. Urmează un capitol care aduce bucurie, care aduce o sărbătoare. Se schimbă pentru voi ceva aici la nivel de credință. Am crezut în ceva și acum îmi dau seama că poate nu am făcut bine. Sau acceptarea, ieșirea din acea frecvență a negării este cea care vă ajută să scoateți capul la suprafață și să respirați în această lună mai ușurați. 9 de cupe, l-am invocat sau pur și simplu l-am simțit, nici nu mai contează. Veți reuși să faceți niște lucruri foarte utile, foarte importante. Tot ce are legătură cu procese, cu judecată, cu chestiuni legale, cu călătorii inițiatice sau pur și simplu un nou parcurs, un nou drum, credința voastră, să vă vindecați, să treceți peste niște dezamăgiri vechi, peste niște eșecuri, toată lumea le are. Aceasta este luna în care voi alchimizați, în care voi deveniți mai înțelepți și aveți capacitatea aceasta colosală să vă uitați către viitor. Vă ajută Venus, de pe casa 11 acolo în Capricorn, să fiți foarte realiști și să abordați viața și problemele sau evenimentele care se pot petrece foarte ancorați în realitate. Venus este în Capricorn, iar Saturn este guvernatorul Capricornului, care este în acest moment la voi în Pești pe casa 1. Ești direct responsabil pentru tot ceea ce ți se întâmplă, spune Saturn aici. Dacă au plecat din viața ta niște oameni, dacă ai avut parte de niște provocări, poate la nivel de sănătate, poate la nivel de relații, este pentru că nu erau oamenii potriviți sau pentru că trebuie să înveți ceva din asta. Poate ei trebuie să învețe ceva din asta și Saturn te-a protejat în această perioadă ca să nu pici în vreo capcană, ca să nu profite nimeni de tine. Să vă schimbați viața și aspectul fizic. Perspectiva despre viață este ca și când voi renașteți, este o nouă viață aici pentru voi. Regina de bâte. Veți fi mai atrăgători, să știți. Veți fi mai îngrezători. Acesta este arhetipul leului. Marte din leu vă dă putere. Vă reveniți voi cumva. Au existat niște momente în viața voastră care au definit anumite situații și tare v-au încântat acele momente. Puteți atinge din nou acea stare de împlinire și de mulțumire. 9 de bâte din nou. Aveți experiență. Poate există aici niște oameni pe care voi ați considera prieteni, dar care ei erau de fapt dușmani ascunși, pentru că Pluton vărsător poate scoate la suprafață și așa ziși dușmani ascunși și acum îi identificați și da, poate vă este greu să vă rupeți de situații, de locuri sau de oameni care nu sunt sinceri, dar trebuie să o faceți, pentru că asta vă învață Saturn. Vrei o viață mai bună, trebuie să călătorești cu bagaj ușor. Spânzuratul, care mi-a apărut în poziție întoarsă, să vezi în această perioadă lumea cu alți ochi și vei vedea o lume mai frumoasă. Și pajul de cupe, o lume mai frumoasă, vindecare, iubire, posibilitatea să cunoști pe cineva în această perioadă, posibilitatea să îți armonizezi relația în care deja ești, garanția și certitudinea că unii dintre voi, spre exemplu, sunteți iubiți, dacă există niște certuri, dacă au existat aici niște provocări, pe zona financiară, cu locurile de muncă și așa mai departe, se deblochează acele situații și veți elimina cel puțin acele provocări din viața voastră. Pe zona medicală puteți face niște tratamente care să știți că vor avea efect foarte puternic, vă veți putea elibera de niște constrângeri, de niște tratamente, poate unii dintre voi. Aici este luna, un arhetip al racului. Curaj mai mult să faceți un pas înainte, să vă susțineți și să mențineți entuziasmul când începeți ceva.
Artă. Pentru unii dintre voi aici este artă. Căutarea care începe acum. Ceea ce cauți te găsește sau caută și vei găsi. Caută și vei găsi pentru că pe parcursul vieții tale, chiar dacă viața nu a fost mereu pictată în culori de roz, tu acum ai o paletă și o gamă largă de culori. Ai foarte multă experiență față de alți oameni, iar acest lucru te recomandă să fii mai înțelept. Să ai în permanență posibilitatea de a vedea problema din toate unghiurile, cum se prezintă ea la nivel amplu, să te ridici deasupra problemei și să găsești vindecarea, soluția potrivită pentru tine. Este noroc aici. Indiferent de situație, tu pici în picioare. Și schimbări rapide. Schimbări rapide care vin în urma unor acte de curaj. Ale voastre, sigur că da. Cu Marte în Leu veți fi mai îndrăzneți sau ar trebui în perioada ce urmează să folosiți această energie să rezolvați tot ceea ce v-ați propus, tot ceea ce nu ați făcut până acum. Și loialitate, prieteni buni. Da, poate fi vorba pentru voi despre ideea de prietenie. Cine vă este cu adevărat prieten și cine nu. Să vă reconsiderați puțin cercul de prieteni. Sigur că Venus va aduce aproape și oameni pe care să vă puteți baza, dar și faptul că Marte intră în Leu acolo, puteți descoperi practic și acei oameni care nu vă sunt prieteni în această lună. Energia vă ajută și vă ajută bine de tot. Aici avem o carte a struțului cu capul în nisip, să spunem. Iar ea ne spune după cum urmează. Refuz să văd realitatea. Saturn în Pești vă ajută să acceptați ceva pentru a putea face un pas înainte. De asemenea, așa cum am precizat, vă ajută să vedeți în lumea în care trăim, în relațiile pe care le aveți, tot ceea ce nu funcționează bine. Asta înseamnă că veți avea alegeri importante în perioada ce urmează. Cum schimbați lucrurile care nu funcționează bine? Claritate, foarte multă claritate, dar și capacitatea de a vedea dincolo de vălul acesta al realității. Iar aici avem un lup singuratic, avem pe cineva foarte puternic care iese din tipare, se decondiționează, nu urmează regulile sociale, care își urmează intuiția, instinctul și face așa cum simte. Și o perioadă cu foarte multe schimbări și sunt schimbări benefice atât la nivel de relații cât și la nivel financiar. Sau de profesie, să știți. Doar că trebuie să fiți mai consecvenți în ceva anume. Aveți un talent, poate unii dintre voi, de care vă ocupați sau care vă face plăcere, dar trebuie să fiți mai consecvenți, mai responsabili în anumite sectoare din viața voastră. Să vedem ce ne spun și talismanele. Primul talisman, elementul de surpriză și postscriptum te iubesc. Aceasta este casa a 12-a. Dacă în viața voastră ceva nu funcționează, să știți că pot fi gânduri care nu vă aparțin, idei despre viață care nu vă aparțin, o viziune despre viață care nu vă aparține. Este preluată din societate, din familie, din jurul vostru, de la prieteni și așa mai departe. Iar voi acum aveți puterea să vedeți realitatea și adevărul. Sunt un pic stresat. Și din nou elementul de surpriză. Poate fi vorba despre faptul că ceva se schimbă, apare vreo schimbare în această perioadă și s-ar putea să fiți intimidați de viteza cu care lucrurile se petrec, atât că veți fi și foarte pregătiți, aveți experiență să faceți față acestor schimbări, sau poate fi vorba despre cineva, pentru că în perioada de Mercur retrograd apar din trecut oameni, situații, foști iubiți sau foste iubite, cu care să reglăm lucrurile, cu care putem relua ceva anume sau cu care putem acum concluziona. Pot fi lucruri care sunt în strânsă legătură cu cariera, cu profesia, discuții mai vechi, poate un fost coleg, o fostă colegă sau pur și simplu cineva
care a fost ca o autoritate în viața voastră și a impus punctul de vedere sau pe care poate voi l-ați tratat așa. Depinde de situație. Poate fi cineva de altă naționalitate. În tot cazul, un element de surpriză și o dovadă de iubire din partea cuiva. Uite, o concluzie fermă. Ce este al tău este pus deoparte și are legătură cu capacitatea ta de a înțelege ceva. Pot fi și niște studii aprofundate, să treci la un alt nivel, sau o diplomă, o finalitate. În sfârșit, am încredere că pot să reușesc ceva anume și este ceva bun, ceva încântător. Posibilitatea să ieși dintr-un impas financiar sau să te organizezi mai bine la nivel financiar. Un talent pe care îl ai, dar care se pierde cumva în spațiu și în timp pentru că este nevoie să îl susții, să fii mai consecvent, mai ferm, mai organizat în ceea ce faci. De asemenea, aici este realitatea pictată de societate în niște culori, iar tu, începând cu acest moment, când Pluto intră în Vărsător, vei avea așa o capacitate desăvârșită și deosebită să vezi realitatea exact așa cum este ea. Nu te da bătut, ai încredere în intuiția ta, uite o antenă, lucrurile funcționează bine, vei vedea exact ceea ce se întâmplă acolo, o declarație de dragoste, sunt niște vești pe care le auzi, ceva noutăți care vin în viața ta, cu care te descurci, care, uite, te încântă. De asemenea, atenție, că s-ar putea unii dintre voi să fiți poate ușor creduli sau să vedeți binele înaintea oricărui alt lucru, atât că trebuie să fiți mai realiști puțin. Aici avem o tobă, putere, atenție la mașini, atenție la drumuri, faceți reviziile la timp, să nu aveți vreo provocare tehnică. De asemenea, este putere, terapie prin sunet, terapie prin culoare. Atenție că cineva s-ar putea să fie în jurul vostru, dar să aibă așa un fel de energie cameleonică și să vă hrănească iluzii, să fiți cu băgare de seamă totuși. Un triumf, o operație din care vă recuperați foarte rapid sau o acțiune care este triumfătoare, aveți un succes. Pentru alții dintre voi este achitarea unor datorii, pentru alții dintre voi poate fi ceva ce are legătură cu sistemul hormonal, cu secreția hormonilor, cu suplimentarea, poate ceva de genul acesta, poate fi și sistemul endocrin aici în discuție, în cazul în care aveți vreo provocare, merită să investigați niște bani, posibilitatea să o luați de la început, să aveți un salariu mai mare, să aveți venituri mai mari, încasări mai mari și o capitală, un capital, o creștere de capital sau să vă mutați într-un oraș mare, poate unii dintre voi, sau într-o locuință mai mare, într-un spațiu mai mare. Vă mulțumesc tare mult! Vă doresc să aveți o lună minunată, să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!